Numele meu este Corina, iar astăzi voiam să vă spun că am decis acum 2 săptămâni să îmi fac un implant mamar pentru a mă simți mult mai bine în pielea mea. Simona a fost alături de mine în toate momentele și la orice oră o sunam, ea mă răspundea la telefon. Astăzi am fost să-mi scot firele și vreau să zic că mi-era foarte, dar foarte frică, dar nu am avut de ce a mă teme, pentru că domnul doctor are o mână efectiv de aur. Nu m-a durut nimic și sunt efectiv în cea mai bună stare a mea pe care am avut-o până acum. Sunt foarte bucuroasă deoarece distanța între sâni este foarte mică, lucru pe care eu mi-l doream foarte mult și am văzut că la unele fete nu se întâmplă să fie atât de apropiați. În schimb, la mine s-a întâmplat și pentru asta îi mulțumesc foarte mult domnului doctor, pentru că a făcut o treabă excelentă în această privință. Legacy Med este cea mai bună clinică și vă recomand să veniți aici pentru că primiți toate informațiile necesare. Un gust frumos vă face implicit să vă simțiți mult mai bine în pielea voastră, așa că dacă vreți să vă simțiți o persoană frumoasă, nu că nu ați fi, dar să vă scoateți în evidență toate calitățile pe care le aveți, vă sfătuiesc să veniți la Legacy Med și să apelați cu drag la Simona. Vă sper cu succes!